Doamne ajută, doamna Doamne Mariana. ajută, Alice! Astăzi o să pregătim lapte de soia. Soia provine din cultură proprie de la Mănăstire. O să vă arăt cum procedăm la obținerea acestui lapte. Pentru laptele de soia o să vă arăt o rețetă la 200 de grame de soia. Ar trebui să ne iasă 3 litri de lapte. Dumneavoastră aveți acolo în lighean soia deja hidratată? Da, am hidratat-o ieri pentru că Știați că altfel venim nu astăzi. puteam să o prelucrăm, da. Am hidratat soia înainte cu 24 de ore, am spălat-o bine, am curățat impuritățile și o să ne apucăm să facem lăptelul. Are și o cojiță ca năutul, nu? Căjuță, o cară se numește produsul care rămâne din prelucrarea soiei. Folosi la alte preparate, cum ar fi chifteluțe, da, prin prelucrare termică. Dar noi, după ce hidratăm soia, boabele de soia, ar trebui să curățăm manual bobițele de acea cojiță? Nu necesită o curățare manuală, sunt persoane care insistă pe acest procedeu, fiecare face în funcție de cum dorește. Prin strecurarea laptelui rămâne se separă, da. La o măsură de soia o să folosim 3 sau 4 măsuri de apă în funcție de concentrația pe care o dorim. Să facem la 4 măsuri de apă astăzi. O să folosim un aparat special pentru mixare, mai puternic. Adăugăm deocamdată decât 2 măsuri de apă. Îl introducem în robot. Cam 30-40 de secunde lăsăm la blender. Am folosit 2 măsuri de apă, mai folosim încă 2. Amestecăm soia deja măcinată. Aveți o cultură mare de soia aici la Mănăstire? Anul acesta nu s-a cultivat foarte mult, urmează să cultive. Eu personal am căutat soia în comerț și n-am găsit decât online, la magazine mai puțin și aș fi fericită dacă ați găsit la Pangarul Mănăstirii. O să rugăm pe părintele nostru stare să cultive soia, să avem bucuria să putem produce și noi lapte în casă de soia. Și am pregătit un vas de inox în care o să strecor laptele de soia și folosim tifon. Este mult mai ușor ca să obținem o cara prin strecurare. O să strecurăm laptele de soia. Este foarte bun pentru colesterol, potrivit pentru cei vârstnici cât și pentru copii. Conține foarte mult calciu. Conține calciu, fier, lecitină. Laptele de soia este ideal pentru post. Nu conține lactoză, indicat pentru diete, pentru cei care vor să slăbească chiar. Pentru că este sărac în grăsimi. Sărac în grăsimi, da, într-adevăr. Un pahar de lapte asigură sațietatea necesară pentru cel puțin un sfert de zi. Este o sursă de sănătate. L-ați introdus în meniul de aici, de la Mănăstire? Da, pentru că am cultivat boabe de soia și avem. L-am introdus cu succes, mai ales în zilele de post. Preferatul meu este orezul cu lapte de soia. O să vedeți că este foarte bun. Vă vom ruga să ne arătați rețeta la un moment dat. Da. Cât și simplu. Este indicat pentru tofu. Putem obține brânză tofu, tot așa un locuitor al brânzei naturale.
Vă voi arăta această rețetă de tofu. Noi o folosim cu mărar sau simplu sau cu ardei sau cu ulei de cimbru, iaurt. Din laptele simplu putem prepara orez cu lapte, griș cu lapte sau se poate consuma simplu. Conține estrogen, un hormon care este foarte bun, mai ales pentru femei, un locuitor al hormonilor naturali. Iar la o vârstă, la noi la femei, chiar este foarte indicat. Este o minune pentru noi, ne-a lăsat Dumnezeu ceva deosebit și noi încercăm să valorificăm acest produs. Cu ajutorul Dumnezeu, rugăm pe Părinte să ne cultive anul acesta mult mai multă soia, ca să putem și comercializa la Pangar. Între timp, ce aveți de făcut acum? Să o stoarceți? Acum storc. Obținem o cara, da? De fapt, resturile de la soia. Îl stoarcem într-un tifon. Am folosit un tifon, este mult mai simplu de folosit. Pentru cei care nu au tifon, poate să folosească o perdea nouă, curată. O cara care rămâne se poate folosi. Eu mai puțin o folosesc, prefer să o folosim ca rest pentru animale. Dar dacă cineva dorește să folosească, trebuie neapărat fiartă și se poate folosi la chifteluțe, un locuitor al cărnii. În post mai mult folosim. O depozităm în frigider, dar nu mai mult de 3 zile. Și nu numai în post, ci și pentru persoanele... Da, și pentru cei care au probleme cu digestia, că este un produs ușor, pentru cei care nu doresc să mănânce carne, pentru vegani, pentru copii, este indicat și pentru copii. Am obținut laptele de soia. Arată exact ca un lapte normal de la vacă, decât că este vegetal. Mai mult durează să hidratăm boabele. Da, mai mult durează să hidratăm boabele. Și rețeta propriu-zisă. Da, nu este ceva foarte greu. Exact cum procedăm cu fasolea, că de fapt și soia tot fasole este. Acesta este laptele, data viitoare vă arăt cum să prepară brânza tofu. Laptele obținut se fierbe și se consumă preparat termic, deci nu crud. Necesită o fierbere de 15-20 de minute cu puțină sare. Pentru cei care doresc să-și adauge zahăr sau alte arome, poate să-l consume cum doresc. Mulțumim ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, că ne-ai săturat pe noi de bunătățile tale cele pământești